Mirela Vaida a trecut din nou prin momente de panică, în direct. Atacatoarea ei i-a spart parbrizul mașinii, chiar în timpul difuzării emisiunii Acces Direct. Prezentatoarea se teme pentru siguranța ei și a familiei sale. Atacatoarea Mirelei Vaida, Antoanela, a lovit din nou. Femeia a spart parbrizul mașinii prezentatoarei cu bolovani uriași chiar în timpul difuzării emisiunii Acces Direct. Prezentatoarea a fost adusă, din nou, într-o stare de panică și cere cu vehemență ca autoritățile să ia măsuri legale împotriva atacatoarei. Mirela Vaida a trăit un alt șoc în timpul emisiunii pe care o moderează. Prezentatoarea de la Acces Direct a aflat de la colegii ei că mașina ei a fost spartă de atacatoarea care a încercat să o lovească în direct, în cadrul talk show-ului, anul trecut. În mod evident, artista nu și-a mai putut păstra calmul și recunoscut că aceste incidente repetate o fac să se teamă pentru viața ei și a familiei sale. În urmă cu puțin timp, paznicul din cadrul studiourilor de televiziune a văzut-o pe Antoanela în timp ce lovea cu bolovani mașina Mirelei Vaida. Bărbatul a intervenit și a împiedicat-o pe femeie să facă și mai multe daune. Poliția a venit ceva mai târziu, iar Antoanela deja dispăruse. Acum prezentatoarea și-a arătat mâhnirea cu privire la faptul că autoritățile nu au luat măsurile necesare ca femeia să nu mai umble liberă pe străzi. Dragă stat român, la cine să mai fac apel ca o femeie bolnavă să fie închisă? Închideți-o asterisc lui pe nebuna asta, că dacă ies eu să-mi fac dreptate, pe mine mă închideți. Paranteză rotundă deschisă. Paranteză rotundă închisă. Dacă mor, o să faceți ceva. Paranteză rotundă deschisă. Paranteză rotundă închisă. Mi se face greață. Îmi este scârbă, a fost parte din reacția Mirelei Vaida. Moderatoarea trage un semnal de alarmă și face un apel disperat pentru siguranța ei și a copiilor săi. Aceasta se teme ca următoarea țintă a atacatoarei să nu fie chiar capul ei. Cui să mă adresez să pot să merg în liniște pe stradă? Paranteză rotundă deschisă. Paranteză rotundă închisă. E clar că amândouă libere nu putem să fim. Că un ajunge cu un bolovan în cap și de cele mai multe ori sunt eu aia. Paranteză rotundă deschisă. Paranteză rotundă închisă. Vreau doar să merg liniștită pe stradă cu copiii mei, fără să-mi iau un bolovan în cap, a spus Mirela Vaida, după ce și-a privit mașina distrusă.